Da? Timea, trece aici. Da, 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 stai. Hai. Care? În martie e sărbătoare și vom face o urare. Alunați în marea soare, toți copiii hainele de gală. Astăzi vom sărbători ziua mamei și va fi cât se poate de frumos când vom prezenta duios. Poezii pentru mămici, cântece pentru bunici. Și e tare supărată că-și păpușa ei cea mică murdărește fără frică, că-și păpușa ei cea mică murdărește. Toate suntem niște flori cu coroane pe căpșor, să cântăm, să dansăm, azi e ba de flori. Zambilică, hai la joc, învârtește-te pe loc, să răsune voia bună, iar azi e ba de flori. Hai, Narcisă, hai la joc, învârtește-te cu foc, să răsune voia bună, azi e ba de flori. Noroc că să încercăm mâinile să ni le dăm și uite așa și iar așa, ce frumos e, tra-la-la. Uite așa și iar așa, ce frumos e, tra-la-la. Să vedem de reușim fetele, să le învârtim. Uite așa, uite așa și iar așa, ce frumos e, tra-la-la. Uite așa și iar așa, ce frumos e, tra-la-la-la. Soro dragă, să încercăm câte doi să ne așezăm doi. Uite așa și iar așa, ce frumos e, tra-la-la. Uite așa și iar așa, ce frumos e, tra-la-la.